Până v-am regăsit la un nou episod. Da, aș vrea să fac o nouă platformă. Eu sunt Cătălin și dacă v-a plăcut să dați butonul de like. Am o ghicitoare pentru voi. Cine ghicește, numele lui o să fie lăudat în videoclip. În următorul. Sau dacă răspundeți, sau dacă scrieți. Așa. Care este cea mai importantă resursă din Minecraft? Vă dau un indiciu. Crește mare, cam cât copacii ăștia așa. Da, fructe. Nu. Dacă doriți, scrieți în comentarii. Dacă nu. Așa. Ce să mai zic? Da. Pot să mai fac o serie. Este un joc cu roboți. Nu știu dacă o să vă placă. Dacă da, dați un like. Dacă nu, dați un dislike. Vedem. Așa. Aș crede că o să vă placă. Dacă o să cheamă vor să scrie WR robot ăsta. Și așa. A rămas fără semințe. Ce ne facem? Vai, ce o să ne facem noi fără semințe? Văcuță, de ce mi-am consumat eu grânele? Spune-mi, Doamne, am vrut ca să mă cesc. Vai de mine și de mine. Cum așa arată? Da, o să evaluăm. Așa, spune ce este întrebarea. Cum să zic? V-a filmat un videoclip. Și o să încerc să scriu numele. Poate ne ghicește Paul din clasa 7 la școală la noi. Ce știu? O să încerc să scriu numele. Da. Da, și așa.
episodul ăsta mă gândesc acum să fac lui sau scurt. Nu fac lui. Am revenit. Vreau să fac o platformă. Cam așa. Da, vedem. Nu. De ce? De data asta o facem să trecem. Așa, o să fac eu un coridor, pun pe pauză ca să nu vă plictisesc și am revenit, am continuat eu coridorul puțin. Dar am niște treabă. Dar s-ar putea... Nu. Dar vreau să continui coridorul acesta. Fac loc cam până aici la el. E așa cam vrea eu. Așa, și acolo. Cum facem noi? Cum facem animalii? Traversam trebuie grânii, i-am dus. Așa, mergem sus cu ele, traversăm podul și gata. Așa, o să închid episodul. La revedere, nu uitați să dați like.